geniu al muzicii, promotor și animator al vieții culturale, fondator și director al Orchestrei Simfonice a companiei Teleradio Moldova. Îndrumător al tinerei generații de compozitori. Sunt doar câteva aprecieri ce au răsunat astăzi la adresa compozitorului academician Gheorghe Mustea la ceremonia organizată de Academia de Științe a Moldovei cu prilejul aniversării a 70-a de la nașterea distinsului om de cultură. Academiei, muzica Constantin Rusnac, versurile Ion Tighineanu, în înregistrarea Orchestrei Simfonice a companiei Teleradio sub bagheta maestrului Gheorghe Mustea, a răsunat în debutul evenimentului, ce s-a desfășurat cu o prezență fizică redusă și în mediul virtual. Am venit la vârsta aceasta cu creația mea. Creația nu ne aparține nouă, creația aparține întregului popor și a omenirii. De aceea doresc ca în creație întotdeauna să fie sinceritate, să fie adevăr, cu toate că sunetele nu mint, așa că muzica este cea mai sinceră, este cea mai curată. Creația lui Gheorghe Mustea, adică se bazează pe filonul muzical național, care este prelucrat, care este aranjat, sublimat în creații de genuri și forme diferite. Este contribuția și este, dacă vreți, personalitatea compozitorului exprimată în sunete. Ceea ce a creat Mustea în domeniul teatrului muzical n-a făcut-o nimeni, am în vedere în domeniul operei. Vorbesc și de Alexandru Lăpușneanu, am văzut și partitura lui Ștefan cel Mare, care doresc cât mai curând să fie montată pe scena noastră. Gheorghe Mustea deține cele mai înalte distincții ale statului, iar la această aniversare, președintele Academiei i-a înmânat diploma Meritul Academic. Gheorghe Mustea este academicianul care îmbină foarte frumos profesionalismul de excepție cu înalte calități umane. Este un mare sufletist, ne-a bucurat și cu donații de carte, CD-uri, opera Alexandru Lăpușneanu și alte perle care le-a donat. Iată și alt aspect al creativității lui Gheorghe Mustea. Colaborarea cu scriitorii, cu textierii, inclusiv cu cei clasici. Gheorghe Mustea a scris muzică pe versuri lui Eminescu. De ce am hotărât să-i mânez o medalie a Congresului Mondial al Eminescologilor. El a participat la aceste congrese. Despre Gheorghe Mustea, magicianul armoniilor muzicale, au vorbit online numeroase personalități din România, SUA, Italia, Spania, Rusia. În final, maestrul le-a mulțumit tuturor și în special familiei, dar și interpreților muzicii mele. Vreau să mulțumesc profesorilor, părinților mei și, desigur, că organizațiilor care mi-a promovat muzica mea, creația mea și, în primul rând, desigur, că Radio Moldova și Moldova 1, televiziunea care în permanență au grijă de valorile noastre naționale. Gheorghe Mustea s-a născut la 1 mai 1951 în satul Mândrești, raionul Telenești. Talentul, munca asiduă, pasiunea și corectitudinea l-au ajutat să atingă înalte culmi în creația componistică, cea dirijorală, dar și în arta de a fi om.